Am intrat în mijlocul unei activități, exact la o grupă mare. Mai întâi să o cunoaștem pe doamna educatoare, care se numește? Grama Mirela. Vă rog să ne spuneți câți copii aveți în această grupă. În această grupă am 20 de copii și sunt drăgălași și așteptăm să vină în fiecare zi. Da, am văzut, după cum ați discutat, că sunt foarte spontani și le place foarte mult să povestească, fapt pentru care o să mergem imediat să-i cunoaștem și pe ei. Am văzut că aveți și absență astăzi. Avem absenți pentru că e foarte frig, ninge, Asta este partea neplăcută a iernii. Noi o să-i cunoaștem pe cei care aveți și dumneavoastră vă urăm mult sport la muncă. Mulțumesc, poftiți! Cum te cheamă? Mama mea și Mona. Câți anișori ai? 5. 5 ani. Eu văd că tu ai făcut un desen foarte frumos astăzi. Ce sunt aceștia? Mulți copii? Da? Da. Ce fac copiii aceia acolo? Crezi că au ieșit afară în zăpadă? Da. Ce le place să facă lor în zăpadă? Ce se bulgărească. Să se vulgărească, normal, că acum este iarnă. Tu spune-mi ce desenezi acolo? Animale. Animale, tu ai și vorbit înainte despre animale, foarte multe animale știi. Ce ai desenat aici? Asta este o pisicuță. O pisicuță, ce mai ai aici? Am încercat să fac ușa. Da, foarte bine ți-a reușit. Și acesta ce este? Un cățel? Mielușel. Mielușel, da, acolo ai un... Cățel. Un cățel și acolo cu roz ce ai făcut? Porc. Porc. Un porc, sigur că numai porcul poate să fie roz. Pe tine cum te cheamă? Denis. Denis, tu câți ani ai? 5. Ce-ți place ție aici la grădiniță? Văd că să desenezi îți place, altceva ce-ți mai place? Să pictez. Cu acoarele? Da. Da, nu te murdărești când pictezi cu acoarele? Câteodată. Da, și nu e nicio problemă, că după aceea te speli, nu? Da. Și ce pictați voi cu acoarele? Căsuțe și nori. Dar soare nu-ți place să pictezi? Păi facem și soare. Ce-ți place mai mult, norii sau soarele? Soarele. Soarele, normal, dar anotimpul iarna îți place? Da. De ce? Pentru că pot să fac burgări de zăpadă. Cu cine te bulgărești tu iarna? Cu prietenii mei. Da, căzături ai luat așa prin zăpadă? Păi doar de gheață. Ai plâns? Nu, că nu mă doare gheață. Cum să plângă un băiat de 5 ani în grupa mare, nici nu se discută. Să vedem aici pe colega ta cum o cheamă. Hai, spune-mi pe tine cum te cheamă. Larisa. Larisa, tu câți ani ai? 5 ani. Deci aici toată lumea e cu 5 ani. Tu ce ai desenat astăzi? O casă. O casă. Și ce animale sunt acolo pe lângă casa ta? Oi. Oi, tu locuiești la casă? Aveți oi? Dar ți-ar place să aveți? Da. Dacă ai avea, le-ai îngriji? Da. Ce le-ai dat să mănânce, de exemplu? Mâncare. Ciocolată? La oi? Da. O, și ne-ar da brânză cu ciocolată, așa? Nu. Nu le dăm ciocolată la oi, le dăm fân, da? Și o să ne dea lapte exact de care trebuie. Să vedem pe tine cum te cheamă? Ana Mădălina. Mădălina, ai un nume foarte frumos. Tu câți anișori ai? 5. Tot 5 anișori. Zi-mi, ce-ți place tu să faci aici la grădii cel mai mult? Să desenez. Așa. Să cânți, nu? Da. Să asculți povești? Da. Vă spune doamna educatoare povești frumoase? Da. Care a fost cea mai frumoasă poveste pe care ai ascultat-o tu aici la grădini? Cu animalele. Cu animalele, eu nici nu știu pe aceea. Dar acelea pe care le știm și noi, cu scufița roșie, cu albă ca zăpada, cu cenușăreasa, vi le spune? Încă nu. Poate că de acum încolo, pentru că sunt un pic mai lungi și mai grele, tu aștepți să fii școlăriță? Da. Că peste un an, doi, acolo o să ajungi. Ai auzit vreodată ceva de școală? Ba. Ce ai auzit? De scris. Ah, da, acolo vei învăța să scrii și să citești. Tu ai frați mai mari? Da. Sunt școlari? Da. Au note bune? Nu prea. Înseamnă că totuși tu ai avut de la cine învăța despre școală și o să înveți bine când o să fii mare să-i întreci pe ei, nu? Bine, să mergem mai departe. Uite aici un băiețel foarte, foarte isteț. Cum îl cheamă? Ionuț. Ionuț, tu câți ani ai? 5. 5 ani. Am văzut că și ție îți place foarte mult să ridici mâna, să spui lucrurile pe care le știi. Am văzut că ai desenat foarte frumos. Ce animale ai desenat tu astăzi? Căluț. Așa. Și pisică. Dar care animal îți place ție cel mai mult? Îmi place calul. De ce? Că am călărit pe el Unde ai călărit tu? la Cosma. La bunici.
Și nu ți-a fost frică? Calul este... Mi-a fost frică. Cine te-a ajutat? Nănetul. Așa, pe altfel un Că copil... e prietenul meu, că mie mi-a fost frică să urc pe el, nu mă urc în căruță când merge. Așa, da, deci cu ajutor și cu oameni care te supraveghează, atunci poți călări. Dar căței nu-ți plac? De ce? Îmi plac un pic mai mult, Da, de ce ți-e frică de câini? că mă mușcă. Dar tu nu ai câini acasă? Ba da, Și te mușcă? nu, unul nu mă mușcă. Nu mușcă. Micuț, unul mare mă mușcă. Nu trebuie să-ți fie frică pentru că câinii nu mușcă decât pe oamenii care le fac rău. Tu nu ești un copil care să le faci rău, nu? Dar e rău. Deci să nu fii fricos, nu mai ales băiat, nu ai cum să fii fricos. Da. Bine, zi-mi ce prieteni ai tu aici în grupă? Eu am prieten Rareș, că Dragoste s-a dus. Da, și el era prietenul tău, nu? Da. Ia semn. Da, o să vină, când o să vină o să vă jucați din nou împreună. Bine, Ionuț, să merge și mai departe, mai avem aici mulți copii care încă desenează și care sunt foarte dornici să se prezinte celor din emisiunea noastră. Ia spune-mi pe tine cum te cheamă. Gabriela. Gabriela, tu câți ani ai? Tot 5? Tot 5 ani. Tu ce ai desenat astăzi? Casa. A cui e casa aceea pe care ai desenat-o tu? Alarmare. Este a ta? A mea e bloc. A, deci tu locuiești la bloc, ai desenat mai multe căsuțe, ceea ce mi-arată că ți-ar place să ai o casă. Pe tine cum te cheamă? Dorea mea e Chitian. Mihai, tu câți ani ai? Ai deja 5 ani împliniți. Mai, nici nu-mi vine să cred că ești mărunțel așa, dar ești foarte, foarte sfătos. Tu spune-mi ce ai desenat acolo. Un câini. 2 câini, le-ai dat și... Bun. Hai să punem așa să vadă și telespectatorii desenul. Cum îi cheamă pe căței aceștia drăguți? Hai să le dăm un nume. Nu te... Zic cum vrei. Dacă ar fi a tăi, ce nume le-ai pune? Lecții Pike. Excelent. Și pe purcel cum l-ai boteza? Lecți. Dar purcelul ăsta tău e foarte sus, parcă zboară. Cum de l-ai făcut deasupra casei? Ia zi-mi tu mie, e un purcel zburător? Nu. Ți-ar place să zboare porcii? Nu. De ce nu ți-ar place? Nu ne-ar deranja cu nimic, nu? Ție ce animal îți place cel mai mult? Câinii. Câini. Tu ai acasă câine? Nu. Dar ți-ai dori să ai? Eu am. Păi stai la bloc, și la bloc se poate, numai că ar trebui să-l îngrijești foarte mult. Tu știi cum se îngrijește un câine care stă la bloc? Cum? Să-i dai mâncare și să mănâncă. Să-i dai mâncare, să-i dai apă, să-i faci baie, să-l duci la plimbare. Vezi, poate de aceea nu ai tu câine. Dar când vei fi mai mare și vei putea să faci toate aceste lucruri, poate că vei avea. Ție ce-ți place cel mai mult să faceți aici la grădină? Să pictez. Să pictezi. Și ce anume pictezi? Să pictez multe cărți. Multe case. Tu ce vrei să te faci când o să fii mare? Poliții. De ce vrei să te faci polițist? Să arătezi care sunt hoți. Să arestezi hoții, dar de unde ai auzit tu de așa ceva? Cine ți-a povestit? La țatiu. Aha, și Vizor. ai văzut la televizor, dar tu la ce te mai uiți la televizor, în afară de emisiuni cu polițiști și cu hoți? La desene. Ce desene animate îți plac? Pe un desen care e cu melang. Am înțeles. Îți mulțumim de toate informațiile astea pe care ni le-ai dat. Să vedem aici cine stă lângă tine. Spune-mi, te rog, și pe tine cum te cheamă. Doamne Antonio. Uite-te așa să te vadă telespectatorii. Uite-te așa către mine, Antonio. Tu tot 5 ani ai? 4. O, tu ai 4, încă n-ai împlinit 5. O, țurăm să împlinești și tu cât de curând, cu multă sănătate. Ce-ți place ție aici la grădini să faci cel mai mult? Să pictezi. Și când sunteți cu minți, ce vă dă vouă, doamna educatoare? Să scriem ceva. Scrieți ceva de așa răsplată dacă sunteți cu minți într-o zi. Ce primiți voi când plecați acasă? Ce vă pune aici? Corn, lapte. Corn, lapte, nu le dă doamna educatoare, le dă altcineva. Aici ce primești tu în piept? Ia uite. Floțe. Da, este bine să mergi acasă cu inimioară roșie. Da. Dar ceva negru ai primit vreodată? Nu. Nu, nici să nu primiți, sigur că da. Toată lumea numai cu roșu. Ia uite-te și tu la mine și zi cum te cheamă. Dragoș Măjănescu. Dragoș, tu câți ani ai? 5 ani. 5 ani. Văd că și tu desenezi foarte frumos. Ce ai desenat astăzi? Câine, porc, pisică și văcuță. Și văcuță. De ce ai desenat tu și o văcuță?
Ce ne dă nouă vaca? Și e foarte important. Lapte. Lapte, sigur că da, și carne, care este foarte sănătoasă. Pe tine cum te cheamă? David. David, tu câți ani ai? 5 și tu, nu? Da. O grupă aici am prins de 5 ani. Văd că tu ai mai mulți purcei decât colegii tăi. De ce ați desenat mai mulți purcei? Îmi place mult. Îți place de ei? Voi aveți acasă? Nu. Dar tu unde locuiești, la bloc? Da. Dar bunici nu ai care au casă și țin animale? Tot la bloc. Toți și bunicii și familia ta locuiesc la bloc. Dar la țară tu ai fost vreodată? Da. Și ce ai văzut acolo în curțile oamenilor? Căței. Vaci. Și vaci. Așa, și găini și rațe? Rațe n-am văzut numai găini. Da, ție ce mâncare îți place cel mai mult? Cartofi prăjiți. Și atât? Dulciuri îți plac? Da. Ce dulciuri? Bombone, cornuri. Așa, bine, ar fi bine să-ți placă și fructele, și carnea, și laptele. Pe când mai vin la voi în vizită să-mi spui și de aceste produse, da? Da. Îi lăsăm mai departe pe copiii de la grupa mare să-și termine desenele. Noi mergem să ne continuăm vizita. Uită-te la doamna și îți spune doamna când să începi frumos, te vede și tati. Acum să te auzim. Spune hoțisicuță. Piș, piș, picicuță, piș, piș, piș. Și-am niciata mătui. Te spăram, te purtăram, unde o loc și ești puiam. Unde duceai din părat, și pe nimeni gâriat. Tu, picică, tu ești ea, nu mai ești picica mea. Săniuța. Fuge, nimeni nu ajunge, are tot de ducă, că vine Lucă. Toată ziua pe zăpadă, vine lumea să o vadă, Săniuța e ușoară, fuge, parcă-l bagă. Are tătușoase, părfughile toase, porăsc gândurile, să stai pe ele. Toată ziua pe zăpadă, vine lumea să o vadă, Săniuța e ușoară, fuge, parcă-l bagă. Bă, iubită. Cred că v-ați dat seama deja că am ajuns la grupa mică. Am pornit descrescător astăzi. Iată că am ajuns la preșcolar de doar 3 anișori. Stăm de vorbă mai întâi cu doamna educatoare care se numește... Cristina Hodmeaș, educatoare la grădinița cu program normal, numărul 5, Voinicel. Cum este să lucrați cu grupa mică? Este o adevărată încântare. Mamă, fiind, retrăiești copilăria pruncilor tăi. Este ceva fascinant. Văd că sunt foarte deschiși, sunt foarte drăguți. O să mergem imediat să-i cunoaștem și pe ei. Să ne spuneți cât sunt în grupă, în mod normal, pentru că acum văd că aveți absenți. Da, în mod normal sunt 21 de copii înscriși, dar ne luptăm cu o viroză și cu varicelă și atunci frecvența a scăzut puțin în această perioadă. Mergem să-i cunoaștem pe cei prezenți, să vedem ce au ei de spus despre primul lor an din viața de grădiniță. Ia spune-mi, pe tine cum te cheamă? Uite-te puțin la mine. Cum te cheamă? Mă cheamă Așa, câți ani ai? 4 ani. Ți-ar place ție. Ia zi mie, cu ce te joci tu astăzi aici la măsuță? Cu dinăția. Cu Lego? Tu acasă ce jucării ai? Numai argint. Mașini? Ești pasionat de mașini? Îți plac mașinile foarte mult? Și cu cine te joci tu acasă? Cu nimeni. Tu singur și cu mașinile, am înțeles. Cu tati câteodată. Pe tine cum te cheamă? Da. Tu câți ani ai? Ce? 3 anișori? Da. Ce-ți place ție aici la grădi să faci? Cine? Să te joci? Da. Să te joci. Tu am văzut că ești mai îndrăzneț așa, de-ai recitat o poezie la început. Cum te cheamă pe tine? Hori. Hori, tu câți ani ai? 3. 3 anișori ai și tu. Cu cine te joci tu bine aici la grădi? Cu copii. Cu toți copiii, da? De ce vă place să vă jucați? De-a cățelul. Și cine e cățelul de obicei? Eu cu Tamil. Așa, și ce faci dacă ești cățel? Ladlu. Dar nu-i muști pe copii, nu? Nu. Dar nici ei nu-ți dau să mănânci oase, nu? Ești un cățel așa, mai drăgălaș, care se joacă aici în grupă. Am înțeles. Tu mai ai frați?